Dacă mă asculți, probabil te simți blocat. Poate corpul tău se simte greu sau poate mintea ta îți dă 1000 de motive pentru care să mai stai puțin. Este în regulă. Nu te judeca. Spune-ți doar atât. În acest moment simt rezistență. Simt dorința de a evita. Acceptă că această stare este aici, dar adu-ți aminte. Starea ta de spirit este ca vremea, se schimbă. Tu ești cel care conduce mașina, nu vremea. Motivul pentru care amâni este că mintea ta vede tot restul zilei sau tot task-ul ca pe un munte uriaș. Secretul este nu să te uiți la munte. Uită-te doar la primii 2 pași. Gândește-te acum la lucrul pe care îl eviți. Care este o acțiune atât de mică încât ar fi ridicol să nu o poți face? Dacă e vorba de sport, acțiunea este doar să-ți pui șosetele. Dacă e vorba de curățenie, acțiunea este să ridici un singur obiect de pe jos. Dacă e vorba de muncă, acțiunea este doar să deschizi un document gol. Dacă e vorba de studiu, acțiunea este doar să deschizi cursul. Alege acea mini-acțiune acum. Promiteți că vei face asta timp de 2 minute. Atât. După 2 minute, ai voie să te oprești dacă vrei. Îți propun următoarea regulă. Dacă o emoție nu te ajută, fă exact inversul a ceea ce îți cere. Anxietatea și lenea îți cer să stai chemuit, să te ascunzi, să rămâi nemișcat. Vom face inversul. Îndreaptă-ți spatele chiar acum. Ridică bărbia. Inspiră adânc și simte cum plămânii se umplu cu aer. Mișcă-ți degetele, scutură-ți puțin mâinile, spune-ți mental, nu am chef, dar o fac oricum. Corpul meu se mișcă, chiar dacă mintea mea protestează. Nu mai negocia cu mintea ta. Nu-i mai da argumente. Vom folosi numărătoarea inversă pentru a păcăli creierul să treacă la treabă. Când ajung la 1, te vei ridica fizic și vei începe acea mică acțiune de 2 minute, fără explicații, fără amânări. 5. Simte presiunea picioarelor pe podea. 4. Pregătește-te să te desprinzi de locul în care ești. 3.
ești gata să acționezi în ciuda stării tale. 2. Tot corpul e pregătit pentru mișcare. 1. Start! Ridică-te și începe acum. Nu te gândi la restul, fă doar primul pas. Mergi.